O băiat în păducel, să-mi dau apă la vițel, Hai, la friu, la friu, la friu! Hai și la sățlăra de friu! Hai și la friu și la tuneam! Hai și la mâna la tuneam! Arde-te focul pe fum, la-i-la-la-la-la-la-la-la, că mă mâini și te rup, la-i-la-la-la-la-la-la-la, nici aici nu te las, la-i-la-la-la-la-la-la-la, cum te dau pe dinars, la-i-la-la-la-la-la, că-i rămâne pe o piele, la-la-la-la-la-la-la, că-i rupe peste deamele, la-la-la-la-la-la-la. Bătrânii noștri, în marea lor înțelepciune, credeau în puterea cântecului. Și totdeauna la noi, cei dăruiți de Dumnezeu cu glas, cu talent, au fost înconjurați cu respect și dragoste. Dar de unde vine puterea cântecului? Vine din vrem de departe, de la acei oameni care au știut să respecte legile cerului și ale pământului, cu credința că totdeauna binele învinge. Dar puterea celui care cântă. Pentru el, pentru Drăgan Muntean, parcă și numele lui este din povești de demult, puterea și cântecul și sufletul vin dintr-un ținut de munte binecuvântat, ținutul pădurenilor din Hunedoara. Din Pădureni vine Drăgan Muntean și parcă îl știm de o veșnicie. Uităm că până mai ieri ne uimea în concursuri și festivaluri folclorice, prin marea lui sensibilitate, prin faptul că prefera doinele și își însoțea glasul cu timbrul atât de cald al taragotului. Seara bună!